Ya, ini kita pilih juga. Introsare cu Costică, eu cu o sticlă, el cu o sticlă. Man, pagi-pagi udah lu Mbak. Mbak, sakit ya? Aneka apa enggak? Bukan aneka. Kak, maaf Pak, saya tadi sedikit nggak konsen. Saya janji. Maaf Pak, Și noi cântăm înaintea. maaf Pak, saya tadi sedikit nggak konsen. Arată că lumea toată-i încântată. Action! E pisica talentată. Hai că-i bună, numai toți în cadă pe Costică să le facă. Kabere yang kabere. Să le mai aduc o sticlă. Toți în cadă pe Costică să le mai aduc o sticlă. Peștișorii să nu tacă, le-am turnat și lor o leacă. Sleman itu pengkhianat. Dasar Sleman pengkhianat. Curte muteau fost și-au rămas multe. Kami dari Trun Timnas. Hore! Banyak orangnya. Kayak bukan juga cuy. Komunikasi.